Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile de această dată pentru voi. Și avem două variante, varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. O să vă las câteva secunde să vă alegeți varianta. Ok, sper că v-ați hotărât. Dacă nu v-ați hotărât, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, între timp, voi începe cu prima variantă. Hai să vedem. Pentru cei de la prima variantă. Ne-a ieșit din start zodia Săgetător. Poate că voi sunteți destul de mulți care sunteți din zodia Săgetător sau Vărsător. Mai avem și un Rac, Scorpion, Taur, da? Sau poate că persoana la care vă gândiți este într-una din aceste zodii. Bun. Păi, din câte văd aici pentru voi, următoarea perioadă pot să spun că este o perioadă destul de benefică pentru voi. Este o situație care aduce un echilibru în viața voastră. Un echilibru atât din punct de vedere sentimental, cât poate fi într-adevăr și din punct de vedere al jobului sau finanțelor sau ceea ce v-ați gândit voi. Aici, singura problemă sunteți voi, în sensul că vă gândiți ca nu cumva totul să se repete. În sens că poate ați întâlnit o persoană nouă și vă gândiți, sper că nu este și această persoană cum a fost fostul sau fosta. Sau dacă vă împăcați cu persoana dragă vouă, poate după o perioadă mai de stat la distanță unul față de celălalt, vă gândiți în permanență, sper că nu greșește din nou, da? Sau ceva de acest gen. Sper că situația nu se repetă, da? Încercați să vă eliberați de toate aceste gânduri, pentru că, din câte se pare, aici există o chimie foarte frumoasă între voi doi. Voi sunteți două persoane care și atrageți foarte mult, dar și vă iubiți foarte mult, cel puțin din câte văd acum din aceste cărți. Și ambii vă doriți o situație de echilibru, o situație de armonie, o situație calmă. Între voi există o conexiune spirituală. Nu cred că legătura voastră sau relația voastră este întâmplătoare, ci mai degrabă cred că este dată de la univers, de la divinitate, de la Dumnezeu, deci cum vreți voi să-i spuneți, dar voi simțiți acest lucru, simțiți că această persoană este persoana pe care poate voi ați așteptat-o ani și ani la rând. Și vă simțiți foarte, foarte bine în compania acestei persoane. Alături de această persoană, voi puteți să faceți alegeri foarte bune, atât voi cât și cealaltă persoană, da? Să creați o armonie între voi doi. Există deja această, așa cum am spus, o conexiune spirituală pe care voi o veți duce la un nivel mai superior, dar în același timp există și o dorință sexuală foarte mare între voi doi. Aici putem spune că este vorba inclusiv de suflete gemene, nu neapărat doar de suflete pereche. Dar bineînțeles că nu toată lumea acum care a ales această variantă este suflet geamăn cu persoana iubită. Dar mare parte dintre voi, da,
voi și persoana iubită sunteți suflete gemene și chiar dacă ar fi să vă despărțiți, să zicem, să luați hotărârea de a vă despărți definitiv, voi nu vă puteți lua gândul unul de la celălalt. N-ar fi nimic exclus ca aici, printre voi, să existe și astfel de excepții. Voi, cu această persoană, poate n-ați mai comunicat de ani de zile, dar gândul încă nu vi l-ați luat unul de la celălalt. N-ar fi nimic exclus aici ca să vă visați în ultima perioadă, poate că ați avut tot felul de vise despre persoana respectivă. Aceste vise nu sunt întâmplătoare, sunt pentru că atât voi cât și cealaltă persoană vă gândiți unul la celălalt. Au rămas poate lucruri nespuse aici, au rămas lucruri care trebuiau să se dezvolte armonios și frumos, însă lucrurile au luat totul pe o altă cale, da? Și au rămas în suspans. Iar acum cealaltă persoană se visează alături de voi, se gândește la cum ar fi fost dacă planurile respective ar fi mers până la capăt. Aici putem avea inițiale de X, de S, de L, de R, de O, de P, de G, de C, D, da? Și chiar avem și K, da? Și mai putem avea inclusiv inițiala T sau M. Bun, dar hai să vedem mai departe. Este atât de frumoasă, a început atât de frumos etalarea asta, hai să vedem totuși ce mai urmează pentru voi. Dacă această persoană face pași spre voi, hai să vedem, face această persoană pași spre voi în cazul în care sunteți separați, la asta mă refer. Dacă sunteți împreună, să vedem dacă face pași în plus. Cine știe? Bun, da, îmi place foarte mult această etalare, așa cum v-am și spus de la început. De ce? Pentru că chiar dacă mai există, să le spunem, anumite dificultăți, anumite obstacole, cum în această perioadă persoana la care voi v-ați gândit este posibil să simtă o oarecare greutate, să simtă să aibă un oarecare disconfort, să simtă că are pe cap poate mai multe griji decât ar trebui. Dar asta nu înseamnă că își ia gândul de la voi. Din contră, chiar se gândește ca foarte, foarte curând să vină la voi. N-ar fi nimic exclus, că chiar dacă nu vine fizic în zilele următoare la voi, să vă treziți cu un mesaj diferit, cu un apel telefonic diferit, poate cu un cadou surpriză, nu știu, ceva de acest gen. De ce? Pentru că această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această variantă, vă vede ca pe persoana alături de care vrea să-și petreacă întreaga viață. Vă vede ca pe soția ideală, ca pe mama copiilor lui, indiferent de vârsta pe care o aveți, fiecare dintre voi, și chiar dacă poate nu mai puteți avea copii, asta nu înseamnă că această persoană nu are anumite vise în legătură cu această situație. Asta nu înseamnă că nu se gândește, nu știu, mi-ar place să fie mama copiilor mei, chiar dacă poate are alți copii dintr-o altă căsătorie sau ceva de genul, pentru că îi place felul vostru de a fi, îi place că sunteți mereu atentă cu cei din jurul vostru și sunteți o persoană care știe ce vrea de la ea, de la partener, sau de la cei din jur și chiar de la viață. Și atunci această persoană are nevoie de voi în viața sa,
pentru a putea merge mai departe. Aici n-ar fi nimic exclus să existe inclusiv o cerere în căsătorie, da? Sau dacă sunteți deja căsătoriți cu persoana, nu știu, să facă ceva în plus ce n-a mai făcut până acum, să facă ceva diferit. Dar eu aici cred că în foarte multe cazuri vorbim despre o relație în care nu sunteți căsătoriți cu această persoană, însă, nu știu din ce motive, cumva lucrurile la voi nu s-au legat încât să ajungeți în punctul de căsătorie cu acte. Poate că locuiți împreună, dar nu a fost poate momentul să vă căsătoriți cu acte. Acum această persoană visează destul de mult să facă și acest pas în a legaliza, în a oficializa, în adevăratul sens al cuvântului, relația voastră. Voi o să stați puțin pe gânduri, pentru că pentru voi e ca și cum un act nu ține de foame, să zicem așa, sau relația nu se bazează pe un act, voi încă mai aveți anumite temeri, anumite frici ca anumite situații să nu se repete. Poate că aveți tocmai frica că dacă vă căsătoriți cu această persoană, în momentul în care există acel act de căsătorie, persoana să nu se schimbe, să nu cumva din omul blând, omul calm să devină de fapt acel om pe care voi nu vi-l doriți în viața voastră. Da? Deci aici, din punctul meu de vedere, nu aveți motive de îngrijorare în acest moment, chiar dacă mai există anumite obstacole, chiar dacă mai există anumite lucruri poate care nu s-au spus până în acest moment, însă ideea este că din ceea ce văd aici, atât voi cât și cealaltă persoană vă doriți o relație foarte stabilă, o relație așa cum poate puține persoane visează la o astfel de relație sau mulți visează, sau mai bine spus, mulți visează, dar puțini o au. Da? Deci aș putea să spun că relația dintre voi și această persoană la care v-ați gândit este relația perfectă pentru voi. Da? Pentru fiecare dintre voi. Bun. Indiferent că v-ați gândit, poate nu neapărat la un iubit sau o iubită, poate v-ați gândit la o persoană cu care ați colaborat sau un prieten, dar indiferent la ce persoană v-ați gândit, indiferent de situația care este între voi și persoana la care v-ați gândit în acest moment, să știți că este o situație poate care acum vă dă bătăi de cap, dar în timp lucrurile se vor așeza, iar această persoană va veni înspre voi, veți comunica și lucrurile vor evolua din ce în ce mai bine. Bun, cam astea au fost informațiile pentru voi. Să trecem și la varianta cu numărul 2. Hai să vedem și pentru voi, cei de la varianta numărul 2, ce urmează între voi și persoana la care v-ați gândit. Vă gândiți, da? Hai să vedem. Gândiți-vă doar la persoana respectivă, nu la alte persoane, ca să nu încurcăm etalarea, da? Ok, hai să vedem. Da, doar ce vă spuneam, gândiți-vă doar la persoana respectivă. Se pare că o parte dintre voi ați încercat totuși să vă gândiți la două persoane în paralel, dar cărțile n-au vrut să iasă așa cum trebuia, da? Deci, un pic de atenție când vă gândiți. Ok, hai. Bun. Păi aici vorbim așa. Voi sunteți genul de persoană independentă din punct de vedere financiar.
N-am spus zodiile și probabil că le așteptați. Păi, în primul rând avem Rac, Scorpion, Pești. Mai avem zodii de foc, da? Berbec, Leu, Săgetător. Și mai avem zodia Fecioară, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii. Așa cum am spus, voi sunteți o persoană independentă din punct de vedere financiar. Sunteți o persoană care arătați bine, sunteți o persoană care atrageți persoanele din jurul vostru. Voi pot să spun că sunteți un bun sfătuitor, sunteți, de ce nu, un bun terapeut sau asistent medical sau ceva care nu neapărat trebuie să lucrați într-un domeniu medical, dar puteți să fiți inclusiv o persoană care dați sfaturi bune. Da? Cealaltă persoană la care voi v-ați gândit este o persoană care și ea stă bine din punct de vedere financiar. Din punctul meu de vedere are destul de multe afaceri sau coordonează o echipă destul de mare, ceva de acest gen. Este oarecum un lider, un șef, ceva de această natură. Nu este chiar o persoană care să-i plângi de milă, dar această persoană este ca un șarpe. Această persoană, atâta timp cât are de câștigat, se dă bine pe lângă tine. În momentul în care nu mai are de câștigat, scoate sabia, scoate șarpele din el, da? Ceva de acest gen. Aici, într-adevăr, au existat destul de multe discuții între voi și poate chiar o distanțare, sau sunteți în punctul în care să gândiți destul de serios dacă merită să mai continuați cu această persoană sau nu mai merită. Sunteți, aș putea să spun, într-un punct în care spuneți ori acum facem lucrurile cum trebuie și mergem înainte, ori ne despărțim definitiv. Cumva, din punctul meu de vedere, sunteți la o răscruce în acest moment și vă gândiți destul de serios ce să faceți pe mai departe în legătură cu această persoană. Poate că deja v-ați despărțit de această persoană, dar totuși gândul vă este dacă se reîntoarce. Oare se reîntoarce, oare nu se reîntoarce, oare mă caută, oare nu mă caută, da? Dar voi în acest, aș putea să spun, că vă gândiți destul de serios dacă să mai așteptați sau să nu mai așteptați această persoană. Această persoană la care voi vă gândiți, să știți că acționează destul de copilăros, indiferent de vârsta pe care o are. Nu are importanță că are 20 de ani sau că are 70 de ani. Da? Acționează la fel de copilăros, la fel de imatur, așa cum a făcut-o toată viața. Într-adevăr, își dorește un nou început cu voi, dar este un început cu destul de multe riscuri. Pentru că, așa cum am spus, el acționează ca un copil. Are spirit liber, dar face acțiuni negândite. Nu este că vine la voi și zice, da, mă, uite, m-am hotărât, vreau asta. Nu, acționează destul de impulsiv și destul de negândit. Acum, e clar că depinde de voi cum acceptați această persoană să se reîntoarcă la voi sau nu mai acceptați. Dar hai să vedem ce urmează să se întâmple între voi și această persoană. Dacă mă întrebați dacă această persoană se mai gândește la voi, da, aici gândurile cumva sunt la fel, în mare parte, dar mai mult el se gândește la voi decât voi la cealaltă persoană. Da? Pentru că probabil voi ați însemnat ceva mai mult pentru această persoană decât a însemnat această persoană pentru voi.
Bun. Dacă vreți să mergeți în continuare alături de această persoană, indiferent sub ce formă, puteți să mergeți, nimeni nu vă oprește, nimeni nu poate să ia hotărâri în locul vostru, însă trebuie să țineți cont exact de ce spuneam puțin mai devreme. Această persoană acționează destul de copilăros. În permanență, voi trebuie să fiți atente la ceea ce urmează să facă persoana. De ce? Pentru că niciodată nu știți la ce să vă așteptați din partea acestei persoane. Într-adevăr, este și genul de persoană care vă oferă poate stabilitate, poate oarecare siguranță pe care vă dă. Dar asta nu cred că este suficient pentru voi. Pentru că cumva veți spune, păi ok, îmi oferă stabilitate, îmi oferă siguranță, dar în permanență am tot felul de surprize neașteptate. Și acest lucru vă cam dă peste cap. Și sunteți într-o continuă confuzie alături de această persoană. Dacă vă gândiți în cazul în care revine această persoană, dacă va mai flirta cu alte persoane, să știți că da. Nu este că nu va mai flirta, din contră, va face acest lucru în continuare așa cum l-a făcut și până în acest moment. Iar voi, din punctul ăsta de vedere, veți avea destul de mult de suferit. Nu doar că veți suferi din cauza că vă trădează, vă minte în legătură cu alte persoane, dar cred că aici vorbim inclusiv și din punct de vedere financiar. De ce? Pentru că această persoană va încerca să vă îngrădească și din punct de vedere financiar. Nu știu, poate să zică ok, renunță tu la jobul tău că câștig eu bani. Sau poate să zică hai să avem cont comun și toți banii să-i punem acolo. Însă, în momentul în care puneți banii la contul comun, pentru fiecare leu pe care îl scoateți voi, trebuie să spuneți foarte clar. Am scos pentru că am avut nevoie de pantofi, sandale, mâncare și așa mai departe. Da? Deci, nu e că dacă sunt banii voștri acolo, această persoană nu vă va cere socoteală pentru bani. Nu, vă va cere socoteală în continuare. Dar hai să vedem dacă totuși această persoană ține la voi. Din punctul meu de vedere, această persoană este prea egoistă pentru a avea sentimente față de voi. Această persoană nu încearcă decât să vă rănească, nu încearcă decât să lase niște goluri în interiorul vostru. Este genul de persoană care cumva spune, lasă că vezi tu că fără mine nu te poți descurca, lasă că vezi tu că tot la mine te întorci, lasă că vezi tu că nu știu. Da? E ca și cum această persoană este buricul pământului, iar voi trebuie să vă înjosiți în permanență în fața acestei persoane. Însă, ceea ce nu înțelege această persoană este faptul că voi nu mai vreți această situație. Această persoană, în momentul în care revine la voi și e în relația cu voi în continuare, are în permanență interese ascunse. Nu este genul de persoană care să vină și să spună, băi, eu asta vreau, asta îmi doresc, putem să facem sau nu putem să facem. Nu, în permanență are interese ascunse, indiferent de ce situație vorbim dintre voi și această persoană. Că vorbim despre o situație de muncă, că vorbim despre o situație de iubire, nu are importanță situația despre care vorbim, indiferent la ce personaj v-ați gândit, acest personaj vrea cumva el să iasă în evidență, iar el poate ieși în evidență doar cu ajutorul vostru. De ce? Pentru că voi sunteți o persoană puternică și sunteți o persoană
care îl sau o puteți ridica. Voi sunteți persoana care poate ați pus această persoană pe un piedestal. În momentul în care voi nu mai faceți parte din viața acestei persoane, piedestalul cade, indiferent de câte afaceri are, indiferent de câți bani are în buzunar. Nu asta este important. Important este cum se simte el ca persoană, ca om. Da? Iar el se simte un adevărat șef, un adevărat lider, o persoană destul de importantă doar în preajma voastră. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, dacă vreți să știți cum se încheie această situație, n-aș putea să spun că se încheie într-un mod plăcut. Da, această persoană vă va căuta la un moment dat, vă va cere să vă reîntoarceți la el, da, dar asta depinde doar de voi dacă vreți sau nu vreți să vă întoarceți la această persoană. Dacă vouă v-a plăcut viața pe care ați dus-o cu această persoană, atunci vă puteți întoarce. Dacă nu v-a plăcut, atunci puteți să vă vedeți de drumul vostru în viață, pentru că intențiile acestei persoane nu s-au schimbat, sunt intenții ascunse în continuare, intenții pe care voi le veți descoperi și mai apoi o să vă pară rău dacă vă reîmpăcați cu această persoană. Dar, așa cum am mai spus și o spun în continuare, hotărârea este la voi, nu în cărțile de tarot. Fiecare este liber să își aleagă drumul corect. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!